Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi, cum v-ați dat seama, după peisajul acesta minunat și după foc, eu sunt la Humulești. Acum o să vă fac un mic tur. Uitați-vă până când. Ce avem aici? Niște roșii. Acum vă întorc camera. Ce roșii frumoase acestea, încă nu s-au copt foarte mult. Nu s-au copt deoarece e secetă. Foarte, foarte cald. Aici erau mazăre dar s-au uscat. Uitați-vă, așa, foarte multe roșii, o să le culeg. Așa, aici rândul mai din deal. Aici sunt cartofi. Uitați-vă ce sunt cartofi. Și aici este un rând, nu știu cum se numește, dar o să vă scriu mai încolo când o anunț. O să întreb de ea. Aici au fost păstări. Nu mai sunt deoarece s-au terminat. Le-am cules deja. Uite, aici este zmeură. Nu cred că mai găsesc vreuna. Dar nu, deja s-au uscat toate de la soare. Așa. Așa este aici. Este un copac. Este, cred că, de cireșe. Dar anul ăsta deja a făcut roadă. Uitați ce cepe, nu știu de unde sunt cepele astea. Da, acestea sunt stricate de asta și le-a lăsat acolo. Adică pentru un îngrășământ, nu știu. Așa. Așa, aici este mărar. Acolo este salată și aici sunt verdețuri. Sunt copaci, ca trebuie în clipă să rădească. Sunt foarte mari. Aici avem un copac și acolo mai avem altul. Sunt foarte mari. Încă nu au dovedit să se coacă. Cred că ăsta e bun. De beau unul sau trebuie să mai las să nu știu, să-ți vedem. Uitați-vă. În acest vlog mă vedeți și pe mine. Aș vrea să vă arăt ce avem și noi în grădină. Mergem. Uitați-vă. Uitați-vă ce am văzut eu. Roșii. Avem roșii. Uitați, a căzut aici roșiile. Și mai sunt aici încă roșii. Asta încă nu-i coaptă, dar vedem. Cred că e galbioară. Așa. Asta e... Să luăm. Vedem. Uitați-vă. Și aici. De roșii. Azi facem salată de roșii. Să le culeg eu. Încet ca să nu rup. Încetișor. Gazor. Și aici asta. Asta încă nu is. Poate. Și aici. Vreau să duc. Și o să iau un farfurie ca să le pun. Așa. Să le pun aici. Așa. Cred că am să le pun aici. Așa e curat. Și am să iau un bol. Le-am pus într-un bol și mă duc să mai strâng vreo câteva. Care aveam și de acasă. Care le-am adus. Încă roșii. Eu cam nu le ador. Dar cele din grădina noastră sunt mult mai gustoase decât le cumpăr. Dar mie îmi plac mai mult cere. Dar avem noi aici cere. Sunt foarte gustoase. Uitați-vă. Uitați-vă câte mici sunt. Uitați-vă câți uiți. Uite aici 1, 2. Eu încerc să le numărați. Sunt 3, 4. Uitați-vă ce micuță. Micuță, micuță. Ia uitați-vă. Peste plante. Acesta e roșie. Roșu. Asta e roșie. Să iau și vreau să dacă nimeresc. Iată acolo. Wow! Așa, uitați, sunt încă una mare. Cred că nu ajunge.
că mâine tot să le colegem. Deci, sunt roșii, dar un pic. Și ce mai este? Un pic, dar al. Să nu iau prea multe. Că noi avem. Așa. Iar. 1, 2, 3. Gata, cred că mi ajunge. Păi vreau să se ajunge. Dar hai să mai dăm și cherry. Hai să-i dăm și noi. Salut, Vlad! Uite ce roadă. Încă mai avem, dar eu culeag mai puțin că avem de acasă. Trebuie să mai punem. Ce să astea? Cineva ne mănâncă piersicii. Deci. Și din acestea o să districăm și o să avem migdale. Eu dacă nu prefer migdalele. Dar aici avem piersici. Uitați-vă cum cresc. Care sunt mai la soare. Mai bate soarele, iată dincolo. Puternic. Când mă bate seara, dar iată dimineața. Norocoși sunt de aici. De aici care se copie atât. Mai au încă de copt. Ne plecăm mai departe. Așa. Aici avem și nuc. Dați-vă nucul. Acest nuc. N-are nuc. Dar măcar m-am trecut un pic pe mine. Și dar nu-i nimic. Dați-vă. Iată ce mai avem. Să-s mai copți. Micuți. Uite, aici avem trandafiri, care sunt dropi. Uitați-vă, uitați-vă acesta. Este uscat, este frumos. Și trăgem aceștia care au florit astăzi. Și aici care se scutură. Las pornește apa. Wow, albinul! Sper să mă înțepe. Și eu nu m-am înțepat. Pe patin oricând, ca să mă înțepe. Să pun un nac. Și aici avem levănțică. Levănțică sau... Da, levănțică. Care nu vorbește. Levănțică care stă. Dați-vă, stă. L-am pus și stă. E ceva... Nu faci. Nu mai te-am și o păsai. Trebuie să mai cumpăr, să mai iau păstări. Că altfel o să mă duc așa. Că am găsit aici una, două. Sper că unele de-abia acum s-au făcut. Ia uite cât de multe. Ops. Am fuge șlapul. Asta l-a apuc așa și o să-i dau drumul. Se aud păsările. Nu știu dacă vedeți, dar trebuie să vedeți. Ce mai avem? Suntem aici încă se fac. Aici. Și încă mai sunt una căcearată. Încă nu e pregătită, încă nu are boabe. Da? Azi cred că curățăm păstăi și punem și în salat păstăi. Mazăre, Doamne. Păstăi. Să nu spui. Dar trebuie să fie înăuntru. Bun. Aici nu știu. Aici. Iată, ce mai sunt. Și multe. De colegii, uitați. Astea pe aici, cred că iar. Așa, ce mai avem încă? Păstăi, avem de cules și de cules. Când am venit erau pline, stătea să culege mult. Uite, am vrut și le ducem. Să pregătim să le ștergem. Adică, așa. Și Vlada nu cules. Am cules Vlada. Așa, spuneți de asta. Și mai puneți. Op! Am deschis-o cumva. Uitați-vă. Fluturi. Și cât este frumos. Chiar foarte mulți. Uitați-vă. Și acum aveți mult, nu mai trebuie să mai zoare. Acolo am găsit mazăre.